cineva și l-a uitat acasă și se duce la medic, va primi servicii medicale. Pentru o perioadă de aproximativ 2-3 luni, cele două sisteme vor funcționa în paralel, CARD și actualul sistem. Ceea ce înseamnă că nimeni nu va fi refuzat cu un serviciu medical. De ce am ales varianta cazurilor returnate să le dăm prin medici de familie? Tocmai pentru faptul că ne gândim la pacienți, să nu-i punem de multe ori pe drumuri, să se ducă din cont de județ, la casa județeană, să-și ridice cardul și apoi să se ducă la medic pentru că au nevoie de un serviciu medical. Înseamnă timp, înseamnă bani. Eu nu cred că cineva se duce în mod special să-și ia cardul. Sau dacă se duce, este foarte bine. Casele sunt pregătite să dea cardurile cele care s-au întors la casă. Deci nu se pune problema că noi nu vrem să muncim sau că noi nu vrem să dăm cardul. Ne-am gândit pur și simplu că este mai comod pentru pacient. În acest moment, dacă cineva se duce la casă de asigurări pentru cei care nu și-au primit cardul, îl vor primi valabil pentru toate casele județene, inclusiv casa Obznașa. Deci, stimați pacienți cetățeni, nu aveți niciun motiv de îngrijorare dacă nu ați primit cardul. Nu aveți niciun motiv de îngrijorare dacă l-ați uitat acasă sau nu l-aveți la dumneavoastră. Veți primi servicii medicale. Bun. Și acum începem discuțiile și vă stau la dispoziție cu absolut toate întrebările. La întrebările tehnice este colegul meu deja, Mihai, care în mod sigur va răspunde tot ce este tehnic. Mulțumesc mult! Domnul Chirica Aurelian, Asociația Națională de Voluntară Rezervă și Spectacole, Iara Județului Franța, foarte mare. Cu referire strict la proiectul de lege, deci vorbim exact pe proiectul, ca să nu pierdem timpii. E foarte multă lume și nu trebuie să terminăm scopul. Deci, propunem modificarea punctului 1 din articolul 1 din proiectul de hotărâre de guvern. Deci, în loc de articolul 2 se modifică și va avea următorul cuvânt. Utilizarea Cardului Național de Sănătate, nu mai dau citire, se face începând cu data de 1 februarie 2015. Ați venit în proiect, da? Așa scrie? Da? Noi propunem următoarea formulare. Utilizarea Cardului Național de Sănătate, așa, se amână pe puncte, nu mai citesc, deci se amână până la constituirea tuturor condițiilor obiective de operare cu aceste documente și legiferarea unei soluții alternative pentru persoanele care, din motive de conștiință sau religioase, nu utilizează acest card. Deci asta este propunerea noastră. Nu o secundă, o motivare, dacă nu permite. Deci, solicităm acest lucru. Având în vedere că în acest articol se dată de ziua 12, dată de începerea utilizării cardului, și deoarece o nouă semnificativ de persoane refuză primirea sau utilizarea acestor documente electronice din motive de conștiință sau religioase, să solicităm sau tratarea de utilizării de documente. În anul 2009, s-au strâns împotriva promulgării documentelor electronice un număr de peste 1 milion de semnături. Milion care au fost depus la președinția României. Dacă se depunea la Parlament, poate să modifica Constituția cu totul. Și nu s-a luat nicio măsură. Dorește are cineva să determine societatea civilă să mai strângă încă o dată acel milion de semnături? Este o întrebare.
Datele medicale de pe cardul de sănătate pot fi utilizate pentru a distruge o persoană. Deci știm foarte bine vulnerabilitatea care apare atunci când aceste date se citesc de către persoane neautorizate sau rău intenționate. Ori cardul este furat sau se clonează cardul. Nu mai insist asupra acestui punct, probabil să nu în sală care doresc să sublinieze acesta. Acest lucru ne face vulnerabil undeva față de societate și față de instituțiile statului, care pot să se marginalizeze. Trebuie adăugat și faptul că în situații de urgență acest card nu este util asigurat. Pentru că, au uitat, codul de acces să este înleșinat în caz de accident, deci cei care îi raportă prin ajutor, nu știu, iar H, nu știu, nici, cum îl cheamă, nici document foarte minunat. Sau eventual îl găsesc, spune-ne și nouă timpul, spune-ne timpul și după care și nouă. O altă problemă, ce se întâmplă cu contribuția pe care o plătesc lună de lună pensionarii. De exemplu, pensionarii dovedesc prin cuponul de pensie că au plătit anticipat serviciile medicale de care beneficiază în luna respectivă. Oare poate cineva să încredească acest drept la pensionarilor de a primi pentru simplu motiv că nu au cardul sau nu pot să-l folosească? Nu cred că este constituțional. Deoarece articolul 34 așa, din Constituție se spune foarte clar. 1. Dreptul la ocrotirea sănătății este garantat de stat. Și la articolul 22, dreptul la viață și la integritatea psihică. Atenție, integritatea psihică. La un moment dat, cetățenii s-ar putea să spune că sunt foarte stresați psihic cu aceste chipuri electronice în cadrul de sănătate. Uniunea Europeană nu știm că nu are nici norme obligatorii și ca drept o fază, cardul european de sănătate, din câte știm, nu poate ține chip. Păi și atunci de ce le chipați? Este o întrebare. Amânarea punerii în circulație a Cardului Național de Sănătate, vrem să o faceți până la legiferarea de soluții alternative reale. Deci până nu apare soluția alternativă, noi vă rugăm să nu demarați folosirea acestui card. Românii trebuie să aibă dreptul de a alege între Cardul Național de Sănătate cu chip și eventual cu altă denumire talonul de sănătate fără chip electronic. Pentru că am înțeles că card înseamnă drag și nu vrem să umblăm cu capul niciunat. Așa spun Sfinții Părinți. Deci, concluzii, putem să numim talon, ca să nu sunt care se conține exact ca și Cardul European de Sănătate. Nume prenume, orice pe toate părțile, inclusiv de față. Și proba să anumim. Alte două modificări pe care le propunem. La articolul 2, aliniatul 4, din lege. În termen de 15 zile calendaristice de la producerea uneia din situații prevăzute la 3, deci știu numele sau, mă rog, adresele, eu știu ce alte situații sunt prevăzute la producerea, nu mai țin acum, sunt obligat ca să fac cerere la Casa de Sănătate și să-mi dea alt act sau să-l modifice datele din Cardul de Sănătate. Deci în termen de 15 zile. Cu plata, atenție, cu dovada de plată a viitorului tax și a documentului și a contravalorii transportului la domiciliu. Iar casa se obligă ca în termen de 30 de zile să ne ofere nouă tax. Așa scrie. Așa scrie proiectul de lege. Noi vă propunem, considerăm că termenul de 15 zile trebuie modificat la 45 de zile. Deoarece solicitantul trebuie să aibă timpul fizic și banii necesari pentru a achita contravaloarea și a face cerere către Casa de Sănătate. Trebuie să ținem cont că pensionarii primesc pensia o dată la 30 de zile, nu din 15 zile. Solicităm introducerea unui nou punct, punctul 3, în această hotărâre de lucrare, care nu este prevăzut, și să aducem următoarea modificare. Să aducem și nu sugerăm, deci să sunt sugestiile noastre, propunerile noastre. Ca să se modifice articolul 8. Deci, articolul 8 se
adaugă tot cuprins. Pentru exercitarea drepturilor prevăzute de legea, deci asta este modificarea care vă propune. Bine, vreau să citiți dacă se poate. Nu m-am propune, atât. Am înțeles că nu ați de copii, dacă doriți, citiți-le așa ca să ne putem și nota și să știm exact. Oricum nu le-ați notat deloc. Vă dau document. Nu le-ați notat până acum. Da, vă dau document. Sigur că da. Sigur că da. Am primit și primit dacă l-am Iar aveți probleme de organizare și acum nu, haideți să continuăm, domnilor, haideți să continuăm. S-a întâmplat. Deci, haideți să trecem mai departe cu timpul nepesel. Deci, noi propunem modificarea, introducerea unui nou punct prin care să se modifice articolul 8 din HG-ul 900. La articolul 8 este vorba despre, vă aduc aminte, general, urmăriți cum vă spun eu, că ajută, deci este vorba de accesul titularului la citirea datelor din capul său de sănătate. Și se spune în cuprinsul articolului din câte rețin eu, că titularul poate avea acces la datele sale înscrise în capul de sănătate, în conformitate cu legea, prin cerere scrisă, la care casa răspunde probabil tot în scris. Ceva de genul. Noi am propus reformularea acestui articol în partea a doua, având în vedere condițiile legii 677 pe 2001 pentru protecția datelor cu privire la protecția persoanelor cu privire la prelucrarea datelor cu caracter personal și libera circulație acestor date, noi lucrăm. Dacă se poate, ca urmă să spuneți în felul următor. Asigurații titulare în capului național adresează o cerere scrisă instituțiilor menționate la alineatul 1, care vor visualiza, adică vor vedea toate datele înscrise în chipul Cardului Național de Sănătate și acest lucru se va face în prezența titularului cu deplină transparență în scopul eliminării posibilelor erori de înregistrare a datelor. E posibil asistenta care înregistrează datele în chipul meu să scrie altceva pe acolo. Noi nu avem cum să verificăm. Nu mai vrem chip. Nu mai ne trebuie chip. Nu mai vrem chip. Ce să citească? Bine, nu, lăsați-mă să vorbesc de reguli. Vorbesc de hotărârea de guvern care din 2012. Această operație se face în mod gratuit. Deci asta e conform. Deci atât am. Vreau să vă întrebare, termin imediat. Vă rog, suntem 29. CNAS-ul a primit la mine 26 noiembrie o memorie. Vorbesc tare ca să... Vorbiți tare, să auzim toți. Doamna vă rog frumos, dacă aveți ceva la Casa Națională de Asigurări de Sănătate... Casa Națională nu mi-a răspuns, am primit confirmare de primire și nu mi-a răspuns. Solicitați răspuns, erau obligați în termen de legile să vă Exact, nu mi-a Vă rog, răspuns. Deschideți microfonul. domnul Cristian Nicolae Bucuroi. Domnul, vă rog frumos, eu dezbatem că s-a înscris pe listă, participă la acest rezultat. Dar nu ne-ați confirmat, suntem sau nu, le-ați confirmat. Haideți să facem un pic liniște și vă citesc. Deci, numărul 1, domnul Chirica Aurelian, numărul 2, domnul Cristian Nicolae Bucuroi, numărul 3, domnul Daniel Zaicescu, numărul 4, Mircea Radea, numărul 5, Radu Iacov Poaie, numărul 6, Gloria Grama, numărul 7, preotul Mihai Andrei Aldea, de la Mănăstirea Baltin, pentru vot de județul Neamț. Numărul 8, Urlacu Alexandru, Spitalul Iași, Policlinica, așa. Nicolae Valentin, numărul 10, Constantinescu Liviu, numărul 11, Gabriela Geletu, numărul 12, Mihai Spiracă, numărul 13, Sorin Nagyorche, numărul 14, Mihaia Andrei, numărul 15, Sandra Ada Giza Alexin, Maria Mihai, Grațiela Botezatu, Adrian Vasile Mihai, Ulea Adrian Gabriel, Tofan Spiridon Adrian, Timofte Tatiana, Mitrea Mihaela Evelina, Eugen Iucan, Georgescu Cătălin,
Ionuț Zânceanu, Ganciu Emanuel Florin, Nicolae Popescu, Mădălina Andreea Grama, Tocaciu Ioan, Gheorghe Stelu, Camelia Milea, Luis Pavel Bratu, Alina Georgeta Ailinca, Floarea Iordache, Andronache Mihaela, Plăcintă Lucreția, Tănase Ilie, Ghiță Petrică, Luminița Fârnoagă, Asociația Dreptate, Chirupuș Nicușor, Dinodora Rădulescu, Pelina Adriana, Radu Rodica, Cleopatra Olteanu, Cristina Maria Pană, Stănculescu Liliana Rodica, Vlad Cârstea, Alexandra Pantea, Popescu Nicolae, Stan Cornelia, Marius Buda, Gianina Dănilă, Octavian Răducanu, Cristian Călan, Grama Bogdan, Magdalena Mirescu, Mihaela Mirescu, Sorina Alaciu, Copeanu Dimitrie, Savopol Dinu, Savopol Dorina, Ștefan Mirela, Plăieșu Virginia, Ciobotaru Dumitru, Ciobotaru Nicoleta, Crisacă Bogdan Dacian, Matei Eugen Vasile, Marian Maricaru, Căruntu Emilian, Alexandru Floarea, Ciuculete Zenofia, Gorbeanu Zenaida Minerva, Avram Silvia, Iliescu Ana, Gheorghe Ioana, Frăsineanu Cristina Maria, Petcu Carmen, Radu Jecu, Popescu Catrinel, Pană Mihaela, Olteanu Mircea, Hango Marius, Anca Veronica Ion, Stoian George Daniel, Anda Bărculescu, Părâu Oana, Adrian Aciu, Sorin Molnar și Elena Câne. Aceștia sunt cei 89 de persoane care, acestea sunt cele 89 de persoane care s-au înscris pe listă. Domnul Daniel Zaicescu. Și cu mine 90. Le-am trecut pe hârtia aceea care a fost la noi. Mircea Radu. Eu. Vorbiți tare sau Bineînțeles. Bun. Seara. Și când am văzut această propunere de modificare a hotărârii de guvern, gândit un aspect foarte important al pieței publice, l-am analizat puțin și am găsit chiar niște lucruri care se pare că sunt. Trebuie să încep cu propunerile. În primul rând, la articolul 1, nepropus în actuala variantă de modificare, dar care se impune, având în vedere că foarte multe persoane au refuzat să accepte acest carnet electronic de sănătate și datele respectiv scrise în dosarul de sănătate, se impune următorul text. Articolul 1. Cartea Națională de Asigurări de Sănătate, denumit în permanent care național, se emite pentru dovedirea calității de asigurat pentru furnizarea unor servicii medicale. Punct și în continuare. Persoanele care, din diferite motive, ce pot ține de respectarea libertății conștiinței sau de convingere religioase, nu vor să accepte cardul electronic de sănătate, vor dovedi în continuare, pe termen nelimitat, calitatea de asigurat pe baza referințelor scrise eliberate de Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Ultima propoziție din acest articol. Sistemul Național al Cardului de Asigurări de Sănătate este un proiect de utilitate publică de interes național, se elimină. Nu putem face în așa ceva un proiect de utilitate publică de interes național care dă puteri juridice sporite, având în vedere că o mare parte a populației nu-l acceptă. La articolul 2, utilizarea Cardului Național de Asigurări Sociale de Sănătate de către asigurați și furnizori de servicii medicale, medicamente, dispozitive medicale mai intra în vigoare începând cu 1 februarie 2015 și va funcționa în paralel cu modul actual de dovedire a calității de asigurat și de accesare a tuturor serviciilor medicale. Articolul 7, aliniatul 4. În termen de 15 zile calendarice de la producerea unei activități întrunite la aliniatul viață, când e distribus, pierdut și așa mai departe, titularul sau după care reprezentantul legal în principiul acestei atenții ce ne propune guvernul este obligat. Cum adică este obligat? Se înlocuiește cu poate să solicite prin intermediul casei de asigurări de sănătate liberarea unui nou card național pe baza unei cereri însoțite de dovada plății contravalorii cardului și a cheltuielor în dispoziția acestei. Mi se pare să este obligat. Nu mai puțin. Aliniatul 5.
Eliberarea unui nou cal național se face în termen de 30 de zile calendarice de la depunerea unei cereri la Casa de Asigurări de Sănătate în a cărei evidențe se află persoana respectivă. Acordarea serviciilor medicale, medicamente și dispozițiilor medicale se realizează pe baza unei adeverințe liberate de Casele de Asigurări de Sănătate până la eliberarea unui nou cal, virgulă, și în continuare, propunem. În cazul în care titularul sau după caz reprezentantul legal în exercițiul acestea dorește și solicită eliberarea unui obligat. Pentru că dacă nu dorește și solicită, cum este obligat în termen de 15 zile să solicite? Bun, și acum notă de fundamentare, pentru că și aici s-au explicat niște probleme, câteva minute și să rezolvă. Obligativitatea acestui calului electronic de sănătate reprezintă un atac la adresa libertății persoanei, o încălcare a dreptului la viață privată, la libertatea gândirii și a opiniilor, la libertatea credinței religioase și a dreptului la ocrotirea sănătății, garantată prin următoarele dispoziții din Constituția României. Articolul 23, aliniatul 1. Libertatea individuală și siguranța persoanei sunt inviolabile. Cum sunt ele inviolabile? Dacă avem un dosar cu niște date la care pot avea acces anumite persoane care nu știu, posibil infractori electronici, să nu uităm că orice sistem creat de om poate fi distrus tot de om, și așa mai departe. Articolul 26. Autoritățile publice respectă și ocrotesc viața intimă, familială și privată. Nu prea se pare prin aceste documente. Articolul 26, aliniatul 2. Persoana fizică are dreptul să dispună de ea însăși, dacă nu încalcă drepturile și libertățile altora, ordinea publică și memoria. Mi se pare cea mai tare glumă constituțională în momentul când apare dosarul electronic de sănătate. Păi, să ne gândim doar la aspectul cu donarea de organe, ca să nu spunem și de altele, nu mai dispune persoana și acele persoane care vor avea acces la acest dosar și vor putea schimba o simplă opțiune, de la nu la da și așa mai departe. Păi persoana fizică nu mai dispune de ea însăși, ci alții dispun de ea însăși. Articolul 26 aliniatul 2 devine o glumă constituțională. Articolul 29 aliniatul 1. Libertatea gândirii și a opiniilor, precum și libertatea credințelor religioase, nu pot fi îngrădite sub nicio formă. Nimeni nu poate constrâns să adopte opinie contrară cuvântului sale. Păi dacă cineva din proprie conștiință nu acceptă acest dosar electronic și acest cai electronic, păi cum se împacă cele două? Ori își respectă propria conștiință și se încalcă articolul 34 alineatul 1, dreptul la protecția sănătății este garantat, pentru conform acestei reglementări, de la 1 februarie, doar cine are carnet de sănătate electronic poate accesa aceste servicii medicale. Vă informez că după ce am primit acest caz, l-am trimis pe apă 4 Casei Naționale, cu confirmare de primit, atunci un răspuns. Dar nici nu mă așteptam să spunem de răspuns. Articolul 22 aliniatul 2, libertatea constituției garantată. Sau vorbim? Nu cred. Mai am puțin de. Deci, prin obligativitatea dovedirii calității de asigurare, în Sistemul Național de Asigurări de Sănătate, doar pe baza cazului electronic de sănătate, sunt încălcate toate articolele mai menționate în Constituția României. Așadar, se impune revizuirea hotărârii de guvern în conformitate cu precizările mai menționate în acest document, astfel încât toți asigurații Casei Naționale de Asigurări de Sănătate să poată avea acces la toate serviciile aferente în mod nediscriminatoriu și mai ales pe termen nelimitat. Deci nu o lună, nu o soluție provizorie, ci una definitivă și totală. Și trebuie să mai fac referire la un punct din nota de fundamentare scrisă de Guvernul României, și anume secțiunea a 3-a, impactul socio-economic al proiectului de normativ. Punctul 3, impact social. Deci, această prevedere din normele fundamentale este de adevărat sinistră. Altfel nu se poate cataloga. Acordarea serviciilor medicale numai persoanelor îndreptățite la astfel de servicii, respectiv asigurați în sistemul de asigurări sociale de sănătate prin utilizarea efectivă a Cardului Național de Asigurări de Sănătate Sociale de Sănătate. Păi dacă nu vreau să încep, mă scot din sistemul de sănătate, deși plătesc. Și se impune înlocuirea cu următorul aliniat. Acordarea serviciilor medicale tuturor persoanelor îndreptățite la astfel de servicii,
respectiv asigurați sistemul de asigurări sociale de sănătate, atât celor care acceptă, cât și celor care, din diferite motive, nu acceptă cadrul electronic de sănătate. În consecință, se impune modificarea hotărârii de guvern privind metodologia de aplicare, în conformitate cu ceea ce am propus, astfel încât toate persoanele care plătesc aceste taxe să poată avea acces la serviciile medicale, indiferent dacă doresc sau nu doresc să fie înscrise în dosarul electronic de sănătate și indiferent dacă doresc sau nu doresc să utilizeze acest carnet electronic de sănătate. Altfel, am văzut câte articole din Constituția la România este caz. Cu plăcere. Vă las acest document. O să le spun la microfon ca să spuneți întrebarea. Da, care este? Dar puțin, diferența este cantitatea de informații, nivelul de, să vă spun, de informație privată sau publică care este acolo, da? Și este vorba că una este informația pe care poate accesa oricine căutând prin internet și alta este informația medicală personală. Altele sunt informațiile personale în ceea ce privește amprentă oculară la documentele de identitate și așa mai departe. Eu vă informez că acele informații, atât medicale, cât și cele personale, de amprentă digitală, amprentă și așa mai departe, nu are dreptul să aibă nimeni, nici instituții statale, suprastatale sau posibil infractori electronici. Sunt singurul care am dreptul să le am dreptul la unicitate, nu la duplicitate, adică să fiu eu unul singur, nu eu unul și un altul în variantă electronică, în variantă exact. La microfon s-a auzit și noi. S-a auzit ce spuneți. Dacă dați să reținați starea de sănătate a dumneavoastră, o foaie de hârtie care se păstrează într-o arhivă, 20 de ani. Bun. Câte persoane pot avea acces la acea arhivă la foaie? Și ce persoane pot avea acces la un dosar de sănătate care se poate a fost parte dintre copilele ce au făcut din România, spuneți-mi că dosarul electronic de sănătate nu poate fi spart de oricine din lumea aceasta sau, eventual, din greșelile legislative oferite. Trebuie făcut o precizare și anume, Cardul Național de Sănătate nu conține date medicale. Conține nume, prenume și codul de identificare. Nu are date medicale. Și nu conține nici o dată medicală. Cardul nu face altceva decât să-ți dea acces în sistem și să confirme asigurarea. Adică să nu confirmăm lucruri. Ok, e regulă. Nu doar că spun ce conține cardul. Am înțeles că nu aveți de regulă. Dar sistemul are nevoie de card. De ce ne dați binele cu forța? Binele dumneavoastră nu este binele nostru. Chiar vreți să ne dați un bine care l-a refuzat Anglia, care l-a refuzat Germania? Sistemul de asigurări are un card de acces. Este un card de acces. Este ca și un card bancar. Aveți bani pe card, îl folosiți. Nu aveți bani pe card, nu folosiți. Dar să nu confundăm lucrurile. Cardul de sănătate nu conține nici o dată medicală. Conține nume, prenume și niște coduri de identificare. Nu conține CLP, nu conține nimic. Care ulterior se vor completa printr-o lege cu tot ce trebuie. Haideți să trecem mai departe. Totuși, domnul Radu Iacoboaie. Trecem mai departe și să rămână aici. Ascultare sau foarte Domnul Iacoboaie. E rezolvat cu aia mele. Trebuie combătut cu propriile lor. Da. Rugăminte, haideți să respectăm.
Mă numesc Iacoboae Radu și reprezint mișcarea pentru apărarea ortodoxiei, o asociație ortodoxă de curând înființată fără personalitate juridică. Noi propunem ca noul act normativ, această hotărâre de guvern, să prevadă la articolul 2 următorul text. Articolul 2 se modifică și va avea următorul cuprins. Utilizarea Cardului Național de Asigurări Sociale de Sănătate de către asigurați și furnizorii de servicii medicale, medicamente și dispozitive medicale se face începând cu 1 februarie 2015, dar în paralel cu sistemul actual în care se prezintă la medicii de familie, medicii specialiști la spital, adeverința de salariat, respectiv adeverința de elev student, bonul de pensie, carnet de șofer, adeverința de șomaj pentru șomeri neidentificați, dovada plății la CAS pentru liberi profesioniști. Ca formă alternativă la aceste cazuri, cazul celor care, prin motive de conștiință sau religioase, nu le primesc. Enumerăm 12 principale motive pentru care cerem alternativă și respingem cardurile electronice de sănătate. Din punct de vedere juridic, vorbim despre un abuz al statului față de cetățeni, pentru că cardurile de sănătate fiind acte biometrice, în cadrul flagrant, dispozițiile Constituției României referitoare la o serie întreagă de drepturi, precum dreptul la viață privată, dreptul la egalitate în fața legii, dreptul la demnitate și dreptul la libertate de conștiință. Articolele 16, 21, 22, 23, 26, 29, 30, 34, 52 și 53. Nu avem acum timp să intrăm în detalii. Și ca atare, considerăm că această hotărâre de guvern este neconstituțională și poate fi atacată în timp util la Curtea Constituțională. În fond, Cadrul Național de Sănătate constituie un drept, potrivit dreptului garantat la sănătate și nu o obligație. Al doilea motiv. În privința procedurii de adoptare, nu este normal ca introducerea cadrului de sănătate să fie făcută printr-o hotărâre de guvern. Datorită implicațiilor foarte importante în viața cetățeanului, asemenea lege trebuia să fie dezbătută în public câteva luni de zile și apoi supusă dezbatere de către parlamentarii români, reprezentanții noștri la nivel central, potrivit legii, în plenul Camerei Deputaților și Senatului, iar nu adoptată printr-o simplă ședință de guvern și apoi impusă ca obligatorie tuturor cetățenilor. Interese obscure din afara României fac ca demersul acesta să fie urgentat în perspectiva intrării noastre în spațiul Schengen, unde există un întreg sistem securizat de urmărire electronică. 3. Respingerea în alte țări actelor biometrice, microchipurilor în cardurile de sănătate. De exemplu, în Irlanda, Marea Britanie, Finlanda, Suedia, actele biometrice au fost respinse. Iar în Olanda, Finlanda, Spania, Norvegia, cardurile de sănătate sunt fără microchipuri. Drept dovadă că sistemul e sigur, în Marea Britanie, sistemul centralizat al național sistem s-au pierdut datele a 93% din asigurați. Iar în Franța, fraudele se fac în continuare fără niște în cadrul unui sistem informatic de carte. 4. Insecuritatea cardurilor de sănătate cu microchipuri. În multe țări, sistemul informatic național a avut probleme. Încă o dovadă că sistemul este nesigur este dată de blocarea recentă a serverelor case de asigurări de sănătate, încă înainte de a fi implementat sistemul exclusiv electronic și a arătat limitele. O singură problemă tehnică reușește să blocheze întreg sistemul. Așadar, este foarte periculos să fie puse informații medicale personale de microchip, deoarece acesta și baza de date în care apare dosarele electronice de sănătate nu sunt protejate 100%. Orice instituție de stat sau privată, orice persoană locuitoare care are un cititor de chipuri compatibil, poate afla tot despre fiecare dintre noi. Iar acest lucru violează grav dreptul cetățeanului, amintit de la punctul 1, și ne poate aduce mari prejudicii. A cincilea motiv. Utilizarea frauduloasă a datelor medicale. De pildă, amintim că datorită legii acordului prezumat, fiecare cetățean care nu a stipulat expres că nu dorește ca promoartea sa să devină donator de organe, devine fără voia sa un astfel de donator. Insecuritatea datelor, colaborată cu posibilitatea falsificării refuzului de către traficanții de organe, care identifică anumite compatibilități pentru transplantul unor organe, poate conduce la o adevărată explozie a mafiei transplanturilor de organe, mai ales ținând seama că sumele imense de bani obținute în mod legal prin derularea unor asemenea afaceri profund inumane. Profesorul dr. Vasile Stărăstoie, președintele Colegiului Medicilor în România, ne spune într-un interviu filmat că traficul de organe este un pericol mult mai mare decât traficul de droguri. Mai mult, datele medicale ale populației sunt de maxim interes pentru corporații farmaceutice
organizații medicale pentru grupările care se ocupă cu trafic de organe sau comercializarea de medicamente, etc. Se poate vorbi chiar într-un anumit sens, chiar de crime împotriva umanității. 6. Discriminarea celor care refuză cardul și nu au alternativă la acesta. Vorbim despre posibila discriminare față angajatorilor care au acces la datele medicale. Vorbim de asemenea despre taxele și impozite legate de asigurări de sănătate. Din moment ce unii cetățeni le refuză și se îngrădește astfel accesul la serviciile medicale și în perspectivă la cumpărarea medicamentelor, nu este corect, legal și constituțional să plătească în continuare contribuții la Casa de Asigurări de Sănătate. 7. Inutilitatea practică cardului în unele cazuri. Datele medicale din acest caz nu pot fi accesate în caz de urgență, deoarece, într-un asemenea caz, posesorul aflat în stare de inconștiență mai mult sau mai puțin, nu mai poate spune parola cardului. Toate cardurile electronice de sănătate au parola de bază 000 și mai apoi una personală formată din 4 litere sau cifre după activarea lor. 8. Dacă admitem și existența unui plan global de înregistrare electronică a tuturor cetățenilor într-o bază de date la nivelul Uniunii Europene și mai târziu la nivel global, precum și controlul urmărirea fiecare persoane în parte care nu se supune directivelor elitei masonice, atunci putem spune cu certitudine că toate cardurile de sănătate pot constitui mijloc eficace atât de discriminare a cetățenilor ortodoxi, dar mai ales de eliminarea lor prin diverse metode. Agravarea bolilor de care suferă, provocarea unor boli incurabile și, în extremis, chiar prin asasinare medicală, cum s-a produs de pildă în cazul patriarhului Teoclist. Acest card electronic de sănătate este un card de urmărire, pentru că el solicită un control strict asupra vieții private, nu numai prin accesul la datele medicale și la alte date personale confidențiale. Dispozitivul electronic integrat în cardul electronic de sănătate conține informații nevolatile și este emițător de unde radio, care permit localizarea în spațiu a persoanei și mai ales localizarea acesteia în momentul în care accesează un serviciu medical de contact prin Fondul Național Unic de Asigurări Sociale de Sănătate. Noi nu suntem infractori, nu vrem să fim tratați ca o bandă de infractori și nu dorim să deținem asupra noastră un dispozitiv emițător de unde radio care mai aplică și interferențe care pot cauza operațiuni nedorite. Orice persoană trebuie să aibă libertatea de a decide sau dorește sau să nu deține asupra sa un astfel de dispozitiv de urmărire și control. 10. Măsurile de implementare a cardului electronic de sănătate reprezintă în faptul atentat la siguranța și libertatea cetățeanului prin ținerea sub observație strictă a vieții private, precum și atingerea vieții private prin diseminarea datelor de identificare, precum și a datelor de sănătate, evidența bolilor cronice, probleme de diagnostic, prognostic, tratament, investigații paraclinice, efectuate, etc. 11. Misa introducerii cardurilor de sănătate ca obligatorii, ca o obligație față de cetățeanul român, este mult mai mare decât s-ar putea crede. Se urmărește astfel implementarea tuturor actelor biometrice, a buletinelor electronice și mai târziu a biochipurilor. O monitorizare electronică extinsă. Cardurile de sănătate vor fi înglobate în buletinele electronice. 12. Mulți cetățeni români din toate județele țării au refuzat cardurile electronice de sănătate, l-au returnat la CAS sau l-au distrus. Însuși, Colegiul Medicilor de România a afirmat clar: cardul de sănătate constituie un experiment inacceptabil de subiecti umani. Bravo! Colegiul Medicilor mai consideră că o concentrare a datelor medicale personale într-un card la care nu există certitudinea unor mijloace de siguranță înalt performante, care să nu permită accesarea lor de către persoane neautorizate, poate duce la grave atingeri ale drepturilor pacienților. În încheiere, afirmăm că respingerea de către noi a cardului de sănătate este în primul rând un protest față de sistemul de supraveghere electronică general din România. Acest sistem încalcă grav libertatea persoanei și drepturile cetățenești și este similar ideologic sistemelor de supraveghere a statelor totalitare. Având în vedere toate aceste argumente procedurale și etice, considerăm lipsa dreptului la opțiune că afectează grav drepturile și libertățile cetățenești prevăzute în Constituție. Prin urmare, nu putem fi obligați cu forța să luăm aceste carduri electronice de sănătate și, în general, actele biometrice. Nici nu putem să le lipsim de libertate de bunăvoie, iar dragoste cu sila nu se poate. Alte motive importante pentru a refuza cardurile electronice de sănătate și actele biometrice în general puteți găsi pe
la articolul cardul de sănătate, cardul cu ciclul NFD, argumente pentru a le refuza. Vis-a-vis de donarea de organe, ca să se poată inscripționa pe carte să ești donator de organe, nu este suficient să vrei, să-i ceri medicului să-ți inscripționeze. Trebuie să ai o declarație notarială. Care se pierde. Nu se poate verifica. O declarație notarială nu se pierde. Rămâne, nu se falsifică. Deci, haideți să nu și v-aș ruga, dacă se poate, lucrurile care au fost spuse, să nu le mai repetați încă o dată, când le înțelegem, le notăm, ne uităm pe ele. Dar nimic nu se trece pe card dacă dumneavoastră nu solicitați. Am repetat-o, repet. Este cheia de acces în sistem, este ceea ce vă dă dreptul la Sunteți de acord că prin control al banilor. Sunteți de acord că prin lege Și mai confirmă faptul că la acel moment ați fost la un furnizor de servicii medicale. Vreau să vă întreb, câți dintre dumneavoastră nu aveți telefon? Câți dintre dumneavoastră nu aveți card bancar? Este același lucru. Nu avem. Ba da, nu are altfel nimic. Sunteți informat greșit. Cardul de sănătate nu conține niciun fel de date care vă pot conecta într-un fel sau altul. Cine poate garanta securitatea datelor din sistem? Cine poate garanta că prin legi ulterioare nu se vor completa cu alte precizări că aceste carduri se conțină multe alte date? După implementare alte funcționalități. De la început trebuie Puneți diferența între cardul bancar și cardul de sănătate. După implementarea cardului, va conține cardul tot ceea ce trebuie. Singurul cardul de sănătate nu este scris nimic. Perfect, noi nu dorim circuit, asta e problema. Nu vrem circuit. Aveți telefon? Dar telefonul nu este obligatoriu. Dar nu este obligatoriu. Nu trebuie să mă predic cu el. Domnilor, care este interesul pentru care ne dați acest bine cu forța? Binele nostru nu este binele dumneavoastră. Este și binele dumneavoastră, nu este binele meu personal. Vreau să primesc domnul Boria Grama. Domnul Grama, aș vrea pe câteva lucruri pe care le-am mai repetat. În primul rând, mulțumesc pentru că mi-a acordat nu m-am pregătit pentru astăzi, dar ca o concluzie la ce s-a spus până acum, ați spus adineauri că cine are telefon, telefonul poți să-l las acasă, poți să, în primul rând, nu sunt obligat prin lege să îl am. Asta este un punct. Și în al doilea rând, nu plătesc pentru aceste servicii decât dacă doresc. Trecând, dacă sunt angajat, automat ceasurile se plătesc, corect? Adică nu se plătesc ceasurile și eu trebuie să am dreptul să am acces la aceste servicii medicale. Dacă aveți acces la servicii medicale care nu sunteți asigurați. Doar prin cardul respectiv în momentul de față, corect? De la 1 februarie. Deci se dorește această opțiune să fie nu în paralel, cum a spus, o lună de zile sau 2 luni. Nu, pentru totdeauna. Pentru că și
noi poate avea copii, poate avea... Acestea o să ținem seama de ele. Aș vrea să vă lucruri care s-au mai discutat, să le luați de pune să fie speciale. Regula celor 3 minute. Mai scurt, în jur de 3 minute fiecare. Acum când a venit părintele, puneți 3 minute. De ce? Pentru că a venit părintele să discriminăm? Pentru că e îmbrăcat... Păi cum adică până acum s-au respectat cele 3 minute și deodată respectăm cele 3 minute? Același tratament ca să nu mai vorbesc că vorbitorul dinainte a vorbit un singur minut. Și bănuiesc că e dispus să înceteze celălalt. Să lungim discuția. Treaba este de felul următor. Mă văd că este o anumită ostilitate care nu cred că și-are gustul. Între niște oameni care sunt români, sunt cetățeni, sunt civilizați. Haideți să fim un pic mai calmi. Din punctul meu de vedere, problema ar trebui să o gândim începând de la ce s-a întâmplat în Franța. Pentru că acolo s-a văzut că civilizația actuală merge cel mai mult pe o despărțire foarte profundă între libertate și terorism, libertate sau dictatură. Problema se pune în felul următor. Cardul de sănătate, dosarul electronic de sănătate, cuprind în toate documentele pe care le conțin acordul persoanei asigurate. Ceea ce este perfect constituțional și legal. Până la urmă, punctul în care nu se oferă alternativă. Cum poate să existe juridic acordul liber exprimat când nu ai alternativă? Este ca și când ar veni Hitler și ți-ar spune nu e așa că mă iubești? Ce alternativă ai? Să-ți tragă un glonț în cap. În cazul de față, pentru cei... Mă cer dacă să vorbești și zici, dacă nu te căsătorești, nu ai Ușor. Să lăsăm pe părintele să vorbească. Dacă nu te iei cu mine, te împuși. Dacă vrei să nu te... Gata. Deci, în termeni juridici, acordul liber presupune posibilitatea de a alege dintre cel puțin două variante. Puteți să-i disprețuiți, fie că nu înțelegeți, fie că nu vreți să înțelegeți pe cei care refuză cartea. Așa cum teroriștii din Franța au disprețuit pe cei de la revistă pentru ceea ce scriau. De asta nu vă dă dreptul și nu dă dreptul nimănui să omoare pe cei care au altă părere. Ori în clipa în care dumneavoastră ignorați faptul, lăsați-mă să termin și vă ascult cu tot dragul, dar în clipa în care dumneavoastră, și nu mă refer la noastră ca persoană, mă refer la noastră ca sistem, în momentul în care dumneavoastră ignorați faptul că sunt oameni care, din motive de conștiință, nu pot accepta cardul, indiferent dacă sunteți de acord sau nu cu motive de lor. În momentul acela dumneavoastră impunere cardul omorâți. Este o chestie foarte clară. Eu am aici memorul din partea a 200 de persoane inițial, sunt peste 2000 în momentul de față, legați de către Casa Națională de Asigurări de Sănătate, cu motivele pentru respingerea cardurilor. Și sunt motive foarte serioase, științific argumentate, care nu țin de niște greșeli. S-a spus și mai devreme o chestie simplă. Colegul dumneavoastră a spus că nu conține carte de sănătate din punct de date de identificare personală. Admit că ar fi așa. Atunci la ce folosește când au cum avea politic? În mod normal, dacă atât conține carte de sănătate, nu e nevoie de folosim buletinul și pe baza codului biometric personal se vede dacă suntem asigurați sau nu. Nu e nevoie de carte de sănătate. Dacă conține date medicale, este la fel de inutil, pentru că în clipa în care mie nu se face rău pe scară, nu pot să mă ridic în comă să spun doctorului care este bine, deci nu poate accesa. Dacă îl poate accesa fără să-i spun codul PIN, înseamnă că este extrem de vulnerabil și nu folosește la nimic. Sunt numai trei Sunt dacă vă vine rău pe stradă și vine ambulanța, medicul cu simptomatologie, doctorul eu înțeleg ceea ce spuneți dumneavoastră, numai că discuția pe care o ignorați, deși este la prima vedere corectă, este în afara documentelor dosare de electronic de sănătate, în care se scrie că ăsta este costul cardului.
sunt de acord cu dumneavoastră. Da, corect este medicul, dacă te găsește, te tratează și pe urmă vede dacă ești asigurat sau nu. Dar în dosarul, documentele dosarului de turnul de sănătate scrie ce v-am spus eu. Dar acest card se introduce pentru ca în cazul de urgență să fie treaba asta. Dacă doriți, vă aduc documentele pentru care am studiat. Deci de-aia am ridicat această problemă, să știți. Nu din motive de speculații inutile. Treaba este de felul următor. Foarte simplu și perfect corect din punct de vedere juridic. În documentul pe care îl dezbatem astăzi, în propunerea pentru proiectul de modificare a hotărârii Guvernului 900 pe 2012, se prevede o alternativă. Se prevede pentru că este absolut necesar să existe o alternativă. Sunt situații în care nu există cardul de sănătate, de exemplu, se pierde, se distruge, se fură. Și atunci se prevede acolo, la alineatul 5, articolul 2, alineatul 5 din proiectul de hotărâre de guvern, oferă posibilitatea unei adeverințe eliberate de Casa Națională de Sănătate. Este simplu și este decent ca, respectând voința peste 1 milion de oameni care refuză cardul de sănătate, să li se acorde dreptul să aibă o asemenea adeverință, nu pe cardul de sănătate. O adeverință pe un an de 3 ani de zile și așa mai departe. Este un lucru simplu, elementar de consimț, este prevăzut practic în lege, trebuie doar un pic lărgitare de acoperire. Este un lucru foarte simplu. Am făcut o propunere în acest sens, o întâlnire și dumneavoastră, este un mail pe care l-am înaintat în această privință. Este o alternativă care mi se pare mai mult de rezonabilă și de bun simț, în așa fel încât și cei care doresc un sistem electronic de sănătate să aibă acces la el și cei care nu doresc să fie înscriși în felul acesta, să aibă dreptul de a-i se respecta opțiunea personală. Gândiți-vă, subliniez din acest fapt. Gândiți-vă că sunt 1 milion de oameni care nu vor cardul de sănătate și care plătesc asigurările. Credeți-mă, juridic vorbind, există încă o variantă. Dacă este o variantă de război intern care nu face bine României, anume, în clipa în care nu se ține seama de acest lucru, se va trezi Ministerul Sănătății cu 1 milion de procese prin care vom cere să nu mai plătim CASL și să plătim către firme private de sănătate care, fără card, să ne asigure serviciile. Și credeți-mă, va fi mult mai rău, din multe puncte de vedere. Și așa sistemul de sănătate are destule probleme fără să-i creăm unele de plus. Un pic de respect pentru cei opțiunile celorlalți, zic că este de ajuns. Vă las și memorii de care v-am. Bravo! Asociația de Libertatea Română cunoaște în mod nemijlocit faptul că o categorie importantă de asigurați fie au refuzat cardul electronic de sănătate, fie după găsirea acestuia în cutia poștală, l-au returnat la Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Este necesar ca proiectul de act normativ să reglementeze nu numai situații în care asiguratul nu are posibilitate temporară de utilizare a cardului, cu pierdere de deteriorare, ci și cele în care asiguratul nu va accepta vreodată justificat de faptul că dispozitivul electronic integrat în cardul electronic de sănătate conține informații nevolatile și este emisător de unde radio, care permit localizarea în spațiu a persoanei și mai ales localizarea acesteia în momentul în care accesează un serviciu medical dezvoltat prin sistemul ASS. Aceste persoane nu doresc să dețină asupra lor un dispozitiv emisător de unde radio, care admite interferențe care pot cauza operațiuni nedorite. Orice persoană trebuie să aibă libertate de a decide dacă dorește sau nu să dețină asupra sa un astfel de dispozitiv. Măsurile de implementare a cardului electronic de sănătate reprezintă în fapt ținerea sub observație a vieții private, precum și atingerea vieții private din
diseminarea datelor de identificare, precum și a datelor de sănătate, probleme de diagnostic, prognostic, tratament și investigații paraklinice. Îi încalcă libertatea de conștiință și învață interesele legitime, decurgând din dreptul la viață privată, intimitate, autonomie și autodeterminare, non-discriminare și prezumția de nevinovăție. Acum, referitor la ce a spus domnul doctor Ciurchea, telefonul putem să-l avem sau nu avem. Omul este înzestrat de la Dumnezeu cu capacitatea de a, cu voia liberă de a alege între bine și rău. Acest document, din motivele de antevorbitor, s-ar putea că este rău pentru om. Deci a alege contrar voii noastre înseamnă să nu mai fim oameni. Deci avem dreptul de a alege. Asta avem dreptul de a alege ca să fim oameni, nu animale. Deci, propunerea noastră de modificare a proiectului hotărâre de guvern. Propunerea să se mi-ați dat aici. Nu mai citim propunerea? Nu mai citim, dar propunerea același lucru. Deci, propunerea noastră de modificare a proiectului hotărâre de guvern, care modifică hotărârea guvernului numărul 900/2012 pentru aprobarea normelor metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la Cadrul Național de Asigurări Sociale de Sănătate, din titlul 9, Cadrul European și Cadrul Național de Asigurări Sociale de Sănătate, din legea 95/2006, privind reforma domeniului sănătății, este următoarea. Se introduce articolul 3 cu următorul cuprins. A asiguraților care nu vor intra în posesia Cadrului Național de Asigurări de Sănătate în condiții legii, din alte motive decât pierderea, furtul și deteriorarea acestuia, li se vor acorda servicii medicale, medicamente și dispozitive medicale pe baza unei adeverințe eliberate de casă de asigurări de sănătate pe toată perioada în care păstrează calitatea de asigurare. Asta, da, asta. În vederea reglementării situației asiguraților care au refuzat Cadrul Național de Asigurări de Sănătate sau l-au returnat Casei Naționale de Sănătate. La articolul 7 din anexa normă metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la Cadrul Național de Asigurări Sociale de Sănătate din titlul 9, Cadrul European și Cadrul Național de Asigurări Sociale de Sănătate, din legea numărul 95/2006, privind reforma în domeniul sănătății, litera D se abrogă. Motivația, articolul 331, aliniatele 2, 3, 4 și 5 din legea numărul 95/2006, la care face referire articolul 7, litera D, din anexa norme a fost abrogată. La articolul 8 din anexa norme metodologice de aplicare a prevederilor referitoare la Cadrul Național de Asigurări Sociale de Sănătate din titlul 9, Cadrul European și Cadrul Național de Asigurări Sociale de Sănătate din legea numărul 95/2006, privind reforma în domeniul sănătății, aliniatul 5 se abrogă. Motivație, articolul 331 aliniate 2, 3, 4 și 5 din legea numărul 95/2006, la care face referire articolul 8 aliniatul 5 din anexa normă, a fost abrogat. Deci, de fapt, noi cerem ca alternativă de document justificativ a calității de asigurat, adeverința de asigurat pentru toți cetățenii care refuză Cadrul European de Sănătate, din motivele mai fost denunțate. Vreau să mă aduc la cunoștință cu situații de fapt, cu toată chiar mie. Dar unde să avem fost expediat de poșta română, vorbim despre siguranța Cadrului de Sănătate. La găsirea niște vecini la 2 străzi, care tot cunoșteau și s-au luat acasă. Bineînțeles că l-am luat la bună, că nu referită decât o armă a vrăjmașului. Cam asta e. Și vreau să țineți cont de ceea ce spun cei care vorbesc, pentru că fiecare om reprezintă pe el însuși și pe alți oameni care l-au delegat. Doamna Gabriela Cele.
Am învățat medicina în urmă cu 30 de ani. Nu am o pregătire IT și știu că Ministerul Sănătății nu va angaja specialiști IT pentru a mă ajuta să descifrez informațiile și, în cazul erorilor, cine m-a plătit. Atât timp cât eu răspund, numai cu pregătirea mea medicală. Și erorile îl pot costa viața pe pacient sau manopera mea nu va fi plătită sau poate plata mea dintr-o eroare informatică va fi nejustificat de mare. Pentru pacienții cu cancer și diabet, inclus și programele de sănătate, există deja o evidență clară a medicației prin sistemul de rețetă electronică. Deci nu ar mai fi necesare, din punctul meu de vedere, alte evidențe paralele. Fluxul de pacienți la anumite specialități supraaglomerate este mare. Astfel, medicii care și așa sunt prea puțini vor fi solicitați cu greunarea procedurilor cardului în rezolvarea cât mai rapidă a pacientului. Pacienții care vin într-un spital de stat sunt oameni simpli de multe ori, vor uita cardul acasă, nu vor mai ține codul, nu vor mai ține niște coduri. De ce să-i împovărăm? Deci ce ar trebui să-i spun bunicului acela veteran care măcar buletinul de temperatură nu și l-a mai schimbat atunci când va veni cu o urgență? Durerea ar putea să-l facă să uite codul și eu să nu-l pot ajuta, că nu știe. Deci pacienții noștri din spitalele de stat sunt de multe ori oameni simpli. Nu ar trebui să le împreunăm mai mult memoria, să nu-i comparăm cu cei care au portofelul plin de carduri. Da, deci ultima, deci nu depășesc 3 minute. În concluzie, deci ca și pacient, dacă sunt sănătoasă, îndeplind capacitatea facultăților mentale, sunt capabilă să ofer toate informațiile legate de sănătatea mea, dar numai celui care consider că le folosește interesul meu. Iar dacă sunt în comă sau demență, oricum codul nu poate afla nimeni astfel încât, pentru o perioadă de timp, poate cea mai importantă, accesul la informațiile medicale nu este posibil și atunci cui folosești. În concluzie, rog colegii de bună credință din Ministerul Sănătății să ofere atât pacientilor asigurați, cât și medicilor angajați o soluție fără cei patronului de sănătate. Bravo! Doamna Sorina Iori. Mă bucur că ne aflăm aici pentru a discuta o hotărâre de guvern care există în fapt, s-a luat în Statele Unite de către o putere a statului de drept, o putere iată executivă, și care ar trebui să reprezinte interesele populare, interesele poporului român și interesele sale legitime. Acesta este un fapt, mi se vără pe cât această hotărâre. Vorbesc numele unei asociații creștine, Asociația Creștină Sfântul Arhanghel Nicolae, și deoarece nu doresc să rețin un timp foarte prețios în dezbaterea care va urma, nu o să mai repet pânderile de drept juridic care s-au întâmplat până în prezent. O să aduc numai o motivație de ordin moral și teologic, în sensul că suntem creștini ortodoxi și suntem, probabil, cea mai mare parte a celor care sunt prezenți aici. Nu numai din acest punct de vedere, vorbim din faptul că suntem creștini, avem, iată, credințe care sunt consfințite și garantate în Constituție, vorbesc și ca un român, sau ca român. Și o să ne îngăduiți, vă rog frumos, să fac câteva considerații generale în legătură cu această apartenență, respectiv cea creștin-ortodoxă. Pentru că noi creștini ortodoxi, aici pe pământ, în această tranzitorie, facem parte din această biserică lucrătoare. Sfinții Părinți, Părinții Apostoli, Domnul Iisus Hristos ne îndeamnă să luptăm, să ducem lupta cea bună a credinței. Cum? În mod pașnic. În sensul de a lupta pentru adevăr,
adevărul fiind, cum spuneam mai devreme, Mântuitorul și învățătura sa, și să o ducem în schimb până la capăt. Capătul reprezentând ce? Reprezentând, de fapt, mântuirea noastră, reprezentând viața veșnică promisă. Și pentru aceasta trebuie viața aceasta de zi cu zi, fiecare să dovedim vrednici de această învățătură și să urmăm, iată, pe cei care sunt în această viață alături de noi. Și anume, avem următorii noștri duhovnicești, pe părinții, care pot fi părinții de mici, de la bisericile din orașe, sau pot fi direct părinții Sfintele Mănăstiri. Și în situația în care vedem că lupta aceasta în viața societății este destul de grea, este din ce în ce mai grea, și vedem că minciuna, manipularea se întinde și ne întinde din ce în ce mai mult, iarăși este un părinte duhovnic pe care poate cei mai mulți dintre noi cunoaștem, Părintele Papacioc, Arsenie Papacioc, care spune și ne îndeamnă să spate în sabie. Asta nu înseamnă că sabia ca element material, sabia cuvântului, sabia Duhului Sfânt. Și să spunem că este ascuțită. Asta vom face și noi astăzi, acum în câteva cuvinte. Și o să vă rog în continuare să-mi dați voie să dau citire unor îndrumări, unor sfaturi duhovnicești, ale unor părinți, spunem noi și părinți duhovnicești. Și aș începe cu, iată, cu Părintele Paisia Gheorghiu, care acum câteva zile a fost canonizat de către Biserica Patriarhic-Monica Constantinopole, de Casa Sfânta Istanbul. Spune dânsul următoare: omul primit pe cetea slavă de Dumnezeu, acela lucru e și cu pașapoartul. Dar când pașaportul are simbolul diavolului și o pun semnătura pe al meu, personal, asta nu mai este de importanță, sunt urmarea și comunitatea să le badare. Părintele Arsenie Papacioc spune, asta e o mare primejdie, fără discuție nu trebuie acceptat niciun tip. Părintele Adrian Săvețeanu, sfatul meu este să nu primească nimeni. Părintele Ioan, de la Mănăstirea Rău, nici de cum să nu acceptăm documentele cu chipul, niciun fel de chip, suntem un popor liber, un popor creștin-ortodox. Cel ce are credință rămâne cu Hristos, cel ce caută urma creației de fără de Hristos. Părintele propriu, cel ce are pe Duhul Sfânt, simte și nu vrea să ia chipul. Cine are Evlavia la chip, are și la Antichrist. Acum aș dori să pun o întrebare domnilor care sunt prezenți la această masă, în calitate de partener de dialog, și sper să fim parteneri de dialog, pentru că o să fac referire la un jurământ pe care îl și în calitate de funcționar public și în alt funcționar pentru că este un ministru secretar de stat, s-a angajat să respecte cu sfințenie în momentul în care a fost numit și investit. Probabil că nu știu, dar e bine să cunoaștem acest jurământ. Dați-mi voie să dau citire. Jur să respect Constituția, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, să aplic în mod corect și fără părtinire în acele țări, să îndeplinești convincios îndatoririle ce îmi revină funcția publică în care am fost numit și să păstrez secretul profesional și normele de conduită. Mai se încheie acest jurământ cu o formulă de încheiere religioasă. Așa să mă ajute Dumnezeu. Însă mai se spune că se va respecta libertatea comunității religioase și este obligatoriu să se spună acest lucru. Iată de dumneavoastră, în calitate de funcționar public, vă angajați cu jurământ să respectați Constituția. S-au invocat și sunt antipozitorii mei care au numerat câteva articole din Constituție, din această lege sfântă a țării, prima lege a țării, în care se dovedește și prin care se dovedește, se vădește că drepturile și libertățile noastre sunt încălcate. Vărându-se respect această lege. Aș vrea să vă mai spun și să mai aducem în discuție inclusiv articole din Constituție. Astfel, articolul 1, alineatul 5, în România, respectarea Constituției, a supremației sale și a legilor este obligatoriu. Aici apare acest lucru constituit, este obligatoriu. Iar articolul 2, alineatul 1, suveranitatea națională aparține poporului român, care exercită prin organele sale reprezentative și prin referendum. Unde ce facem dezbaterea acum? Excelent!
facem dezbaterile de la dezbatere. Nu primul să nu spun. Toate dezbaterile România să fac, ca să nu se spună că nu se fac dezbatere, cu toate. Am fost la numărul de dezbatere.